Salutare dragilor, sunt Ioana și azi vă arăt cât ne-au costat pereții de la parter, cât a durat și ce provocări am avut și cum funcționează tehnologia ICF Isodom în realitate. Dacă sunteți curioși de costuri și de pașii concreți ai execuției, rămâneți pe aproape și hai să începem! După finalizarea fundației, trecem la construcția pereților de la parter. Puteți vedea cum am construit fundația în episodul dedicat. Prima zi de lucru a fost o zi mai mult de iarnă decât de primăvară. Echipa s-a apucat de fasonarea și legarea fierului ce va intra în armătura pereților. S-a început cu barele de fier verticale de-a lungul pereților. Acestea se prind de mustățile montate anterior în fundație. Jontarea sau, cu alte cuvinte, suprapunerea între mustăți și barele verticale este de 60 de diametre. Între timp, au venit și elementele Isodom, fix când s-a pornit și ploaia. Băieții s-au pus pe descărcat și ușor s-au umplut partea din fața casei cu elemente Isodom. Elementele vin demontate și se montează la fața locului. Știam câte bucăți aveam din fiecare, așa că le-am și numărat. Ne-am udat și am înghețat, iar vremea nu dădea semne de îmbunătățire. Așa că s-au încheiat lucrările și am pornit spre casă, sperând să avem mai mult noroc zilele următoare. A doua zi, soarele sus pe cer, vremea părea să se fi îmblânzit puțin, așa că echipa a venit la treabă. O parte s-a apucat de fasonat și legat fierul pentru armătura pereților, ceilalți să măsoare și să taie din cofrajul de polistiren de la fundație. Înălțimea parterului este de 2,75 m. Barele verticale au o înălțime mai mare decât înălțimea nivelului parterului. Acestea trec prin placa peste parter și ies cu o înălțime de 60 de diametre în funcție de diametrul bărilor. La o bară cu grosimea de 10 mm rezultă că ne înălțăm cu 60 de cm. Deci avem înălțime parter plus înălțime placă plus înălțime 60 de diametre. Deci o să avem mustăți lăsate și pentru placa peste parter și pentru pereții de la etaj. O să dau mai multe detalii legate de asta în episodul cu placa peste parter și pereții de la etaj. În zona izolației de la fundație trebuie să vină totul la nivel ca să putem porni bine cu elementele Isodom pentru pereții casei. S-a trasat o linie cu un fir de trasare cu pudră sau rață în jargon de șantier pe tot perimetrul casei pe cofragul de polistiren. Astfel, o să se dea nivelul drept când se taie cofragul de polistiren din XPS de la fundație. Pas important pentru că pe acest cofrag se vor pune elementele exterioare ale cofrajelor Isodom și trebuie așezate drept la boloboc. Natura s-a mai îmbunat și a decis să ne ofere un spectacol în aproape toată această etapă. Cerul de un albastru azur și norii albi și pufoși mi-au oferit un cadru perfect de filmat. Primul rând e foarte important deoarece acesta dă startul. Se poziționează și se modifică până când e drept și în vinclu sau unghi drept. Primul rând se va monta fără a se decupa golurile de ferestre sau uși pentru a se asigura poziționarea corectă. S-a pus o sfoară de control în exterior pentru a verifica deviația peretelui și se repoziționează până când e totul drept. Se măsoară și diagonalele casei ca să vedem că sunt egale și că e totul ok și, de asemenea, și laturile casei.
Casa este un dreptunghi, așa că putem verifica ușor diagonalele. După ce fundația ne-a ieșit puțin decalată, acum s-a compensat prin poziționarea perfectă a pereților. Tehnologia ICF permite corecția eventualelor erori de la fundație și pe verticală și pe orizontală prin poziționarea corectă a primului rând de cofraje izodom. ICF vine de la Insulated Concrete Forms, ce înseamnă cofraje termoizolatoare din polistiren. Practic, sunt elemente din polistiren EPS sau neopor care se montează ca niște cărămizi goale la interior și apoi se armează și se toarnă beton în ele. Cofrajul rămâne ca izolație. Noi am ales tehnologia izodom. Aceasta este o tehnologie folosită pentru construirea structurii casei izolate termic și are certificat de componentă pentru case pasive, ce se poate verifica ușor pe site-ul Passive House Institute. Este singura tehnologie pentru construirea unei structuri izolate termic certificată care se comercializează în România, din cunoștințele mele, pe zona de tehnologii ICF. Și asta a fost unul din motivele principale pentru decizia noastră. La final, înainte de a se lipi primul rând cu adeziv, se mai dă o măsurătoare cu laserul ca să se asigure că e totul la același nivel. Se mai ridică dacă este cazul, se măsoară ca totul să fie la boloboc și se pune spumă. Elementul exterior de 25 de cm vine deasupra izolației fundației, la fața din interior, deci avem o izolație continuă de la fundație către pereți. Apoi se continuă cu armătura de fier și adăugarea elementelor izodom. Fiecare element izodom exterior de 25 de cm este prins prin conectori de elementul interior de 5 cm. În interiorul cofrajelor sunt 15 cm unde se montează armătura și unde se va turna betonul ulterior. Armătura de fier se face conform proiectului de rezistență. S-a folosit foarte mult fier, ce are dimensiunea între 8 și 14 mm, s-a fasonat și legat manual. Barele de fier orizontale se leagă de cele verticale. Stâlpii sunt integrați în diafragma de beton, au bare care au diametrul de 14 mm. Stâlpii sunt poziționați la intersecția axelor. Elementele izodom sunt făcute din materia primă neopor de la BASF. Tăierea elementelor se face doar pe marcaje existente care sunt din 5 în 5 cm. Dacă se taie diferit, nu se mai îmbină elementele. Ce se taie se refolosește la rândul următor și de aici rezultă pierderi mici de materiale. La ridicarea pereților se ține cont de golurile de geamuri și uși exterioare. Fiecare gol are în loc de buiandruc o armătură suplimentară făcută în partea de sus. Desigur, aici e important să faci o măsurătoare să te asiguri că toate golurile sunt unde trebuie. Greșeli există pe șantier, de la oboseală, e uman și normal. Niciodată nu strică încă o pereche de ochi. Natura își continuă spectacolul pe parcursul etapei. Un pâlc de maci îmbobociți s-a transformat într-un adevărat buchet de flori superbe și albinuțele dezmorțite de frig vin să le viziteze.
și cu niște ploaie pentru că nu mai avusesem de mult. Dar din fericire s-a terminat la fel de repede cum a început. Alte detalii tehnice ale elementelor de cofraj izodom sunt: pentru conductivitatea termică avem lambda de 0,030W pe metru Kelvin și este mai mică ca la alte materiale izolatoare. Coeficientul de transfer termic U ajunge la 0,10W pe metru pătrat Kelvin. Elementele de cofraj izolator din polistiren sunt ignifugate și încadrate în clasa E de reacție la foc. Totuși, miezul de beton armat este complet incombustibil și extrem de rezistent la foc, ceea ce garantează siguranța structurală a construcției. Pentru un perete de 15 cm, rezistența la foc este de aproximativ 120 de minute, conform normativului. Conform normativelor, pereții trebuie protejați prin finisaje, tencuială sau alte straturi minerale, iar sistemul izodom respectă această cerință. După aplicarea finisajelor, materialul nu întreține arderea, motiv pentru care elementele au obținut o certificare de clasificare care le încadrează în clasa B de reacție la foc, după cum puteți vedea. De asemenea, mențiunea Fire Spreading NRO înseamnă că pereții, odată montați și finisați conform recomandărilor, nu propagă focul. Astfel, sunt considerați siguri din punct de vedere al răspândirii incendiului. Acest lucru îi încadrează în categoria soluțiilor constructive sigure din punct de vedere al răspândirii incendiilor, conform cerințelor normativului P118 și Eurocod 2, partea 1 și 2. Ridicarea pereților e ca o joacă și e foarte satisfăcător doar să privești cum se construiesc ca într-un joc de Lego. După ridicarea pereților, se cofrează golurile de la geamuri și uși, astfel încât să nu curgă betonul la turnare. De asemenea, se pun pe pereții din interior scânduri de lemn, astfel încât să nu existe surprize la turnarea betonului, deoarece acesta se vibrează, iar presiunea crește. Ulterior, se vor monta schele reglabile de sprijin la 1 metru pe fiecare perete pentru a menține verticalitatea pereților. Totul rămâne pe poziții de la turnare până la întărirea betonului. S-a început armătura de fier pentru grinzile de la terasă. Terasa nu se prinde în fundație pentru a nu exista o punte termică, izolația la casă fiind continuă și neîntreruptă. Acesta este unul dintre principiile casei pasive. După finalizarea armăturilor, s-a trecut la realizarea cofrajului de lemn ca să fim pregătiți de turnarea betonului. Nu a ținut vremea cu noi azi și s-a pus pe plouat, dar treaba a continuat. Cofrarea grinzii de la terasă, etașeizarea spațiilor izolației de la pereți și verificarea și îndreptarea pereților la boloboc acolo unde este cazul. Totul e pregătit pentru turnarea betonului. A venit elefantul și eram foarte emoționați că nu mai avem mult. A mai fost și un alt aspect pe care nu l-am prevăzut. Elefantul era de dimensiune foarte mare, așa că a ocupat toată partea din fața casei. A trebuit să dăm un stâlp de la gard jos ca să poate să intre în curte. Problema era că atunci când venea cifa de beton, nu mai rămânea foarte mult loc pe stradă și treceau cu dificultate mașinile pe lângă.
Încă un aspect de care trebuie să țineți cont, pentru că turnările de beton pot dura și nu ai voie să blochezi strada. În etapa asta am turnat pereții de la parter și grinda de la terasă. Am folosit un beton C20-25 sau B350 după denumirea veche, cu dimensiunea maximă de 8 mm. Betonul se toarnă în straturi de 50-75 de centimetri și se vibrează fiecare strat pentru a se elimina segregările. La geamuri se lasă un mic cor la cofrare pentru a se putea vibra betonul în parapetul ferestrei. Grosimea pereților este de 45 de centimetri și sunt formați din următoarele straturi. La exterior, element izolator izodom 25 de cm, beton armat 15 cm și 5 cm de element izolator la interior. Structura pereților nu are contact cu aerul la exterior, deci nu avem punți termice și nici nu există aer între beton și izolație. Nu avem nevoie de tencuială la exterior ca la casele pe zidărie. Nu avem nevoie de membrană barieră de vapori la interior, betonul având rolul acesta. Are un factor SD între 25 și 40 de metri. Practic, peretele turnat are deja inclusă și izolația termică și astfel elimină următoarele etape de tencuire și montare termosistem pe care trebuie să le faci în cazul construcției unei case pe zidărie, spre exemplu. Nici precadre la ferestre nu mai e nevoie, deoarece se montează direct pe elementul izolator exterior. Desigur, dacă vrei casa să fie eficientă termic și la un standard de NZEP sau pasiv. S-a finalizat cu completarea betonului la grinda terasei. Am vrut să ne asigurăm că ajunge betonul pentru pereți. Deși am făcut un calcul, cel mai bine e să fii precaut. În elefant rămâne la final aproximativ jumătate de metru cub de beton, ce trebuie aruncat undeva. Noi am ales să fie turnat la intrarea în curte. La fundație ne-a ajuns la fix, însă acum nu am avut ce face cu el. Data viitoare o să fim mai pregătiți. Pe parcursul turnării a început să plouă destul de tare, așa că în ultima zi încheiem așa cum am început, puțin cam uzi și înghețați, dar foarte fericiți că am terminat și această etapă importantă cu bine și foarte rapid. Costurile strict pentru ridicarea pereților sunt următoarele: manopera, elementele izodom, fier, beton și alte materiale, în total 135.378 de lei sau 26.967 de euro. Nu am inclus aici costurile pentru terasă, le voi spune într-un alt video. A fost o etapă foarte frumoasă, deoarece puteam vedea deja mai bine conturată casa noastră. Echipa a muncit și la etapa asta foarte mult și s-a străduit să facă o treabă foarte bună. Noi am fost foarte mulțumiți și nu prea am avut provocări. Poate doar că s-a deplasat puțin cofragul de la terasă, dar se poate repara ulterior. Durata lucrărilor pentru această etapă a fost de 5 zile. Dacă ai întrebări, scrie-mi în comentarii. Dragilor, vreau să menționez că fiecare construcție are particularitățile specifice. Eu vă arăt experiența noastră cu izodom pentru casa noastră pasivă Acasito, dar recomandăm întotdeauna consultarea specialiștilor.
pentru proiectul vostru. Suntem pasionați, nu profesioniști în construcții și împărtășesc cu drag ce am făcut și ce învățăm pe parcurs. Dacă ți se pare util ce vezi aici, apasă butonul de subscribe și butonul de like. E gratuit, iar pe mine mă ajută enorm să continui acest proiect și să documentez totul până la acoperiș. În videoul următor o să vă arăt cum am construit placa peste parter. Până atunci, vă doresc multă sănătate și succes în toate și nu uitați să trăiți simplu și sănătos!